de ăla? Îi face tot din gata. Ne hamă la el. Păi dacă nu-i deranjezi pe nu trebuie ăla. Mai 2 secunde, stai așa. Stai că trebuie făcut traseul, trebuie dat. Ia de și te dai pe deasupra? Stai. Sincer am văzut. Nu zic să te duci cu el mai aici. Dacă e poliție, am văzut așa. Era aici. Da, la carte cu curbe, E băgat în mura mea. Sifonat pe ea. Scuză-mă, Aveam un repost mai plecat. Băi nu e sifon. sifon se face. Nu, dar nu înseamnă ăla. Nu, în cazul ăsta îi faci așa. Îi faci așa ca să poți să-i faci Ca să faci legăturile. Ea vine... Că n-ai putea să-i faci. Că nu poți să-i faci legăturile, vine aici să le faci așa. Poți, că-i ți-a de 6-10, poți Dă-mi să-i acolo cu... Dă autofiletată aia. faci. 6-10, îi ți-a omul ăla, poți să-i faci. De aici așa. Deci legăturile vin în partea ailaltă? Da. Totdeauna trebuie să ții cont, că el vine cu spatele. La compresor. Ce-i mai dai bridă? Îi pun aici unul. Stai mă, mai dacă mai umbli la țeapă. Tati, mai umbli la țeapă, mă. Se facă nouă profesor poze și îmi prins. Ține aia ceva? Ține dacă nu tragi. Alt sistem de prindere în pozițiile nu există. Decât un biblu. Da, așa. Nu. Învârte la mea cu totul. Iuliane, mai bine, Iulian, mai bine dacă vrei să-ți faci și bagi ușoricel pe aici. Închis. Nici Deci dă-te la o parte, îți dăm scara la o parte, că n-ai nevoie. Asta eu mai modelez după aia. Nu-i curentează? Deci tu scara. cum n-avem nevoie de scară? Păi n-am nevoie de scară, eu n-aveam, îl puneam dintr-o bucată. Hai, Iulian, dă-i. Vrei să n-atingă în... Știal. Bă, dar ce este șurubul ăla din el, mă, de sub? E pipa. A? Am măsurat bine? Mă, se poate ui să-i pui tot aerele mai dar nu dă. Mică pipa. Nu are dotare. Vrei să-ți dau nu mai am unde să le bag. Am mașini. Am să le dăm de la fete la urechi, mă? Nu le vrem. Măcar spune, dar dacă pipa mâna stângă să înclină aparat. A cercat prea sus cu el. Tu ai zis că trebuie să aibă în spate? 10-15 cm. Bă, măcar punem un cauciuc acolo și ala plezneală să-ți dă. Da foaia de pângeantă, un pufăr. Dacă știa mai bine la linie. Nu, Nu mai e o terbufere, prietene, că ești blană sus. Ești blană sus. știu că ceva tot în profesor. Acum n-am fost așa pentru ăsta. Domnul profesor, v-am putut șpica, da? V-am putut șpica. Ridică și ai bombreu. Sus. Iuliane, dar pentru ce eu? Pe timp de iarnă condensează unitatea externă. Și să înghețe de aia. Îngheață și după aia când face dezghețul să dea drumul la apă. Furtunul ăsta când se Ca să pui un furtunat. Iulie, într-unul îți fac două, dar nu care. Nu, taile muștucul ăla. Ia mă cum sunt pufărele alea. Ca să dea LG. Niște cauri sugeri, da. Da. Le pun mă Am auzit că costă undeva de bani. Ia vezi mă, mai avem două? Zici ai nu rugurile să le bagi. Scurtul costă, mă. Nașul. Pune-le tăiate, Dumnezeule, ca Păi și locul? Nu, ți lovește sus. Mă bună, da, garnitura deșinată cea, dacă nu avem la viața. Cel mai frumos. Băi, eu le-am pus fără pufăre acum. Le scoți și bagi. Are rău?
Întrebarea e cine e ăsta? Ai venit acolo? Hai să mai tragi din ea. Ai văzut? Nu vedem o film, bagă-l așa. Stai tu de consol. Ce face acolo? Ce se întâmplă acolo? Am împins în el acum. Mai că și vezi la pe cameră? Ia mai să Dai că ține la mine, nu la spate. Nu mă lovește. Nu-mi brindă? Da, mă, nu, că e pus la limb, că nu mai spuneți cu Păi lasă-le mai, Iuliane, dă-le mele. Hai mă să nu mai pun supăr. Pune-le, mă. O să le vadă în suportul de toți când au venit, da? Și cine a făcut? Băi, le putem la filmarea din altă parte. Dă cheia afară. De unde ai apturat astea? Cui le dau? Dă, bagă-le în Te duci și înveți sudura. Cum o cheamă colegul? Pănică. Bane, Pănică, ia astea, frate. Ia că-ți rămân mici. Uite, bă, am și eu inele la rând asta cu pișul. Măcar pe corpul, știi? Bă, dar chiar... Băi, nebunule! Parfumează-mă.